Bună, sunt Mateo și bine ați venit la episodul 4 din seria de Hunger Games. Azi avem un invitat special. O să avem un invitat special, Rareș. Sau cum îl cheamă, Blue Shadow 9000000. Unde ești, Rareș? La La spawn ești? La spawn? Hai să mergem să jucăm Hunger Games. Uite-te, hai la Hunger Stai Games. să mă loghez. Hai că te așteptăm. Mă uit dacă e vreo lume. Este una. Este SG Highway. Gata. Oh, îmi place aia. Hai, intrăm? Eu habar nu. Apăsați pe semn. Pe Care semn. mai e? Ăla cu join. Gata. Am intrat. Join the match. Ok, 1 minut 45. Unde sunteți? Nu văd pe nimeni. Nici eu. Nici eu. E doar un tip al eBay. Da, și eu îl văd doar pe el. Eu Și eu, ies și ok. reintru. Da, și eu. Me too. Pune Lego school was pricked to death. Was? Pricked to death. Super. O să mă întorc la Hunger Games. Așa. Eu doar am scris slash hub, de n-am ieșit. Ok, hai să... Am intrat. Așteptați-mă și mă uit pe mine. Și Acum eu văd am oameni. Și eu văd. Unde ești, Mate? Tu mă vezi, Sac? Nu. Nici eu nu te văd. Așteptați-mă și pe mine. Nici eu nu te Lăsați văd. așa. Ce porcă. Dar nu ne vedem unii pe alții. Îți 11 din 24 și nu vedeți decât. Bă, ultimul încolo. Știu. Please log in first. Îți bagi de mine. Scrie Mambo. Mambo. Pur și simplu. M-a O să ies și o să intru la loc. Și eu la fel. A, ba nu, intră tu la loc, Berti. Tu mă vedeai. Eu nu te vedeam. Hai, Blue Shadow 9000000. Ai scris că Mă vezi, Mate, nu te văd. Mate, Cum ai scris, tu mă Mambo? vezi? Da, te văd. Stai mă. Chiar? Uite-te, îl vezi pe JSQ? You are not Mă logged in. vezi? Gata. Zar. Lângă, îl vezi pe Joining the Nielsen. match. Îl vezi pe Îl văd pe Nielsen. Berti, îl văd pe Berti. Eu te văd, Rareș, mă vezi? Eu îl văd pe Rareș, dar nu-l văd pe Mate. Rareș, mă vezi? Stai, nu te văd. Sunt aici, Sar. Sara. Sari. Sar Mate, eu. mai bine ieși și reintră, că ai timp repede. Da. Slash hub. Eu îl văd doar pe Oh, Berti. nu mai ai timp, nu, stai. nu Nu mai mai contează. 1. 0. Mă vedeți acum? Nu știu. Uitați-vă. Nu pot. Oh, da, ce chestii Două, bune. da, da. Mă vedeți? Unde sunt? Da, te văd, Mate. Haide, Ai venit după mine. Unde ești, Berti? Nu te văd. Uite, în spatele Nu-i tău. Berti, gata, îl văd. Pe Berti. Haide, du-te după Berti. Dar cum pun pantalonii. Cine vrea 2 boluri? 2 ce? 2 boluri. Nu vrea nimeni. Berti, unde ești? Toată sunt pe mașină. Hai să intrăm în autobuz. Am 2 pâine. Nu pot. Nu se mai deschid. Din update nu se mai deschid ușile de iron. Papa. Berti, stai, mă. Uite, hai să intrăm în Uite camionul pantalon lui frumos. Busuc. Da. Hai, cine vrea să intrăm în camionul lui Busuc? Nimeni. Intră tu. Te duce mai mult. Berti, unde a dispărut Berti? Nici eu. Unde ești, Rareș? Sunt în față de tot Nici eu eu. nu mai văd pe Rareș. Gata, l-am văzut pe Berti. Și eu îl văd pe Berti. Dar Am nu mai o văd pe sabie. Rareș. Gata. Așa. Berti. De piatră e mai bună ca sabia de foc. Cine mă bate? Nu, JSQ cu sabie. Nu am sabie. Îl atac eu, nu-i problemă. Mă dau și eu. Eu mai am... Merg după el, fuge Și mi-au dispărut merele. Mie mi-a dispărut un... Unde? Are careva mâncare? Uite-l, A, uite-l. vine după mine. Bate. A murit. Nu ai murit, Nu. Ieșiți și intrăm pe alt mă, match. Nu lasă. Stai puțin. Păi și eu ce să fac? Îl omoră, nu știu, să faci ceva. Eu nu vă văd. Stai. Intru eu pe alt match? Da. Sabie de iron. Bine, Ah, de fapt nu, hai că intră și eu la hub. ieșiți, dați slash hub. Mamă, ce Stai să-l omor chestii pe Dați ăla. slash hub. Dați slash hub, l-a scris. Nu, ieșiți. Ok, Dați am slash intrat. hub. Am murit și am venit. Unde ești? Eu la acolo unde sunt sign-urile. Uite, văd. Eu intru pe Alaskan Village. Stai să-l așteptăm La și mine e un ecran negru. Îl știu pe David the Fox. Chiar? E băiatul care mi-a adus mâna robotică. Chiar? Da! Ana. Băi, la mine tot ecranul e negru. Hai, gata. Upsi. Hai, intrăm? Stai puțin. Stați. Nu vine să cred. Nu cred că e el. Ba da, el e. Și are și skin-ul ăla de Foxy. Bă, ce Intrăm odată? Da, intrăm. Stai, mie nu Stai că merge. vine și Balcan.
Uite, nu se vede. David the Fox. Of. Eu intru. Bă, era unul pe care îl chema Noce. Mate, stai să intrăm toți. Pe care? Dar unde este? Uite, pe uite. Alaska Aici am intrat. Am intrat. Și eu am 5, intrat. 4, free. Hai, Rareș, poți să faci. Nu poți să faci. Da, a intrat fix când a început. Oh, ce bulan. Ăla e hacker. E un hacker aici. Hai să fugim, eu fug. Oh, am luat Cine vine după mine? Veniți după mine, sunt în spatele vostru, băieți. Vrei Ai, cineva, gata, te-am vrei cineva văzut. pantalon Veniți de după mine. iron? Eu am pantalon de iron. Eu două. vreau. Ți-le dau ție, Mate. Unde sunteți toți? Eu îl văd pe Mate. Oare mai sunt chestii? Nu mai sunt. Eu nu văd pe niciunul. Eu sunt. Dacă am și... Uite-te în spatele tău. Sau uite, mă vezi? Mă vezi? Am mai Rareș, văzut în spatele tău sunt. Sunt în spatele tău, mă vezi? Sar. Nu! Haide. Sar. Moară unii! Oh my god, ai murit. Nu a venit să-l ies. Mamă, Unde avem ești, o tonă Bertie? de Am armură. găsit doi Unde iron. ești? A, te văd. Mamă, și ce armură bună avem. Mi-a dispărut. Bă, dar... Ce nașpa. Eu nu v-am Ok, văzut. sunt aici. Unde ești, Mate? Mă vezi? Ce mai e în chestul ăla? Uite-l pe David, The Fox. Da. E un prieten de-al Îl meu. omorâm? Deci nu e cu noi pe Nu meci. e cu noi, mai El la lobby. Eu intru pe Skyward. M-am întâlnit cu el ieri. Pentru că ieri mi-a dat chestia aia. Oh, ce chestii bune, Mate, vino să Ai te niște înfructem. pantaloni, Berti? Da, am Dă-te. pantalon de iron aici. Dă-te. Mate, dacă te găseam, îți dădeam armura mea. Sunt foarte. Hai că eu vă aștept. Uite, Mate. A, uite o peșteră, hai să intrăm în ea. Da. Ei, un chest. Uite și un chest. Sabie de stone, ia Pantaloni. Am de aur. E mai bună de stone. Da, e mai bun de stop. Ba da. Ba nu. Ba da. De când? De când s-a făcut Minecraft. Parcă nu. Ba da. Ba da. Asta e. Dar tu n-ai pickaxe. Păi nu ne trebuie pickaxe. La ce trebuie? Ce e în chestul ăla? Nimica bun. Ah. Ok. Cel puțin pentru mine. Dacă auziți ceva pe fundal, sunt doi băieți. E Cosmin care a mai fost cu noi într-un Da. episod și fratele meu. Fratele lui Mate. Foarte enervant. Da. Care ascultă manele pentru copii. Care vorbește cu Cosmin despre gagici. Da. Discuțiile personale. Da, și îi spun discuții personale. E și fratele mai mic al lui Mate. Da, e fratele meu mai mic. Are 8 ani. O căsuță. Un ce scrie? Pune Shack of Good Old Clock. Nimic bun. Se pare că băieții nu mai au discuții personale. O să iau stick-ul totuși. Ia Am pus să-l iau eu că am două iron. Da, ți-l dau. Ți-l arunc. Uite aici. Bachiu. Ce înseamnă? Hai la centru. Five minute. Thank you în minioneză. Ah, da. Eu am mișcă pe Minecraft. Ok, ne ducem la Stau centru? aici și consum material, Mate. Nu e nimeni la centru. E bine. Berti, mai știi când ne jucam Minecraft pe Hunger Games și ai căzut în capcana cu lavă și ai crezut că e un chest. Ne reamintește asta în fiecare episod. Da, știu, doar că e amuzant. E gol. E un crafting table, totuși. Am un iron sword. Vii după mine? Da. Băieți, câștigați pentru mine. Da, câștigăm. Măcar unul dintre noi. Cel mai probabil o să câștige Berti. Dar știi că după aia dacă rămâneți doar voi de trebuie să faceți PvP. Și Sau asta ar putem fi să așteptăm și câștigăm amândoi. Da, exact. Da, durează Putem să prea mult. Așteptăm. Da. Da, o să dureze prea mult. Mai este o căsuță, hai să intrăm. Mai erau 5 minute. Ceacă melon. Melons. Orice se prinde, hai la centru. Hai la centru, că orice se prinde. Deja pantalonii mei. Haide la centru. Ia ce armură, Mate. Stai puțin. Berti, sunt în spatele tău cu mult. Putem să-i facem praf. Un chest. Am găsit un chest. Mama, te vino la centru. Am găsit Ia cască. mă mâncare. Da, pe pălare, doar o cască de iron mi-am mai trebuit.
Am eu o cafea de aer mate. Am una Nu trebuie, plus, nu trebuie. dacă vrei. Am 3 stick-uri mate, dacă nu dorești. Am o cască de aer. Dacă vrei. Uite, 2 iron. 3 iron. Poți să-ți fac sabie de aer mate. Fă. Să-ți fac. Dau cască. Să arunc. Unde e? Stai, aici. Stai să-ți fac o sabie de aer. 3 minute. 3 minute. Uite, aici. Uite aici. Să-mi arunca casca. Poftim să-mi aruncați și o sabie de aer. Ce mai ai în princeasă? Nu știu multe. Pantalon de aer, pantofi de aer îmi trebuie. Îmi organizez Mie inventarul. mai trebuie doar chestplate ca să fiu full iron. Despre de... Era un chestplate pe acolo. De iron? Da. Să mi se... A, bă, nu e așa. Nu e niciun chestplate de iron. Da, este gold. Nu, că am de change. Și change nu e bun. Da. Unde e? Îmi golesc inventarul aici. Eu am inventarul aproape gol. Am mâncare. Eu de obicei pe Survival Games iau toate chestiile ca să nu ele... Să nu... Eu am și Le ia mâncarea altcineva. la de mână. Adică din să nu este cu ceva. Îmi dă și eu am mâncare la mână. E și tu full iron mate sau ce-ți trebuie? Îi trebuie... Îmi trebuie chestplate. Chestplate. Dar n-am. Hai 2 să mergem minutes. încă Doi o să minute. mergem să căutăm un chestplate ca să fiu full iron. Cu Eu sabie am de și iron. flint în stil, apropo. Eu n-am. Organizează mai bine inventarul. Hai să uite un chest, uite un chest sus acolo. Nu cred că pot ajunge la el. Ba, eu cred că pot. Da. Ce-ai luat? Nimic bun. Ia carne. Nu-mi trebuie. Așa spun toți. Nu e cu cărită. Da, exact. Nu e cu cărită. Îți caut un chestplate de aer. Până la urmă e carne. Și ce dacă e carne? Chest. Ce doamne, dar ce Uite, tare, văd un bă, chest. este. Unde? Vină după mine, mate. Mate s-a băgat iar într-o mașină. Vrea să conducă BV-uri azi. E un om. Oh, hai să-l E distrugem. varză. Hai Uite să-l un chest. distrugem. Vin cu Ce tine. armură n-aș pare. Vin cu tine, vin, stai să distrugem pe prostul ăla. Mă atacă. Are, te atacă cu X. Da, ex e bun. 1 minute. X Nu e cred mai că am bun decât timp. Sword. Nu. Și atunci, tu ai Sword. Da, e bun. Ex. Uite, ba nu. Nu-mi trebuie, nu e de iron. Am omorât o... Are chestplate de iron? Nu. Are o tonă de chestii. Arăt. Du-te și tu și ia chestiile alea. Nu vreau, nu-mi trebuie. Are mâncare cu cărită. Eu mi las chestiile într-un chest. Uite un chest aici. Mai are puțin și începe de smețe. Am 10 bucăți de iron. Poți să-ți faci un chestplate. Trebuie să ne grăbim la... Trebuie să ne grăbim la... La spawn. Da. Ia bucățile. Hai să ne grăbim spre spawn. Am ieșit! Bă, am ieșit din greșeală! Am ieșit din greșeală! Scrie Ce că rău sunt. Lego is school was slain by Juju. Ova. The best Lego, scuze. Haide, For free. O să câștig pentru voi! Berti câștigă. Hai, Berti câștigă pentru dă noi. foc la fraieri. Dă foc la fraieri. Așa. Cine vrea fraier să l-ambați la prânz? O să cadă lava! Mănâncă. Mănâncă potatoes. Mănâncă potatoes. O să mă... Nu, Berti! Păi, și așa se sfârșește episodul de patru. azi. Episodul 4, sper că v-a plăcut. Nu uitați să vă uitați pe, pe pagina noastră de Facebook. Dacă vă doriți să facem altceva la Minecraft, care scrieți în comentariile de jos. Dați subscribe și like dacă v-a plăcut și ne vedem data viitoare. La revedere! La revedere! La revedere.